Velpitar trece în proprietatea grupului Bimbo. Evoluția prețurilor în industria agroalimentară. Tendințe în panificație și patiserie. Hrișca, un dar al naturii. Tartă cu praz și bacon. Bine v-am regăsit la Baking News. Sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru. Producătorul de panificație Velpitar, cel mai mare producător de pâine din România, controlat de fondul de investiții Broadhurst Investments, a fost vândut grupului mexican Bimbo, un operator important la nivel mondial în acest sector. Grupul mexican Bimbo este pe piață din 1943, având operațiuni în 33 de state din America, Europa, Asia și Africa, cu o cifră anuală de afaceri de circa 15 miliarde de dolari. Grupul deține peste 100 de branduri, printre care Maria Stakis Canelitos. Amănunte pe artaalbă.ro. Institutul Național de Statistică a analizat evoluția prețurilor în industria agroalimentară, arătând că mărfurile alimentare au înregistrat anul trecut scumpiri semnificative la nivel național. Astfel, zahărul conduce detașat în topul scumpirilor, cu 62,64% mai mult față de aceeași perioadă din anul precedent. Produsele de morărit s-au scumpit și ele cu 34,68%, făina cu 34,54%, uleiul comestibil cu 43,57%, grăsimile cu 41,85%, untul cu 39,25%, cartofii cu 40,55%, iar mălaiul cu 34,85%. Laptele de vacă este mai scump cu 28,16%, pâinea cu 26,94%, iar ouăle, legumele și conservele de legume cu 24,66%. Creșterea prețurilor la energie electrică și la gaze a influențat direct industria agroalimentară, iar inflația în Uniunea Europeană a ajuns la 10,9% în septembrie 2022, potrivit HICP, Harmonized Indices of Consumer Prices. Datele puse la dispoziție de INS arată că în cel de-al doilea trimestru al anului 2022, produsele alimentare și băuturile nealcoolice au deținut un procent de 35,1% din consumul gospodăriilor din România. Detalii pe artaalbă.ro. Tendințele în industria panificației și a patiseriei sunt clasificate de Taste Tomorrow, ținând cont de 3 aspecte majore. Consumatorul cere prospețime, se îndreaptă către produse artizanale premium și caută confortul rețetelor tradiționale autentice. Popularitatea produselor artizanale este în continuă creștere, iar produsele de panificație obținute după rețete tradiționale sunt în topul vânzărilor online. Aluatul cu maia este combinația perfectă între inovație și măestria tradițională, devenind favorita celor care s-au aplecat asupra meșteșugului coacerii produselor de panificație în timpul izolării din pandemie. Mulțumită enzimelor din cereale, a bacteriilor bune și a procesului de coacere, pâinea cu maia este mai gustoasă decât cea cu drojdie. Trendul Fresh on Demand, proaspăt la cerere, a luat și el avânt în perioada pandemiei, consumatorul așteptându-se ca produsele de panificație și de patiserie să fie proaspete indiferent de momentul zilei. Mai multe pe artaalbă.ro. Odată cu creșterea interesului pentru o alimentație cât mai sănătoasă, hrișca și-a recăpătat locul bine meritat în lista celor mai căutate ingrediente naturale datorită multiplelor sale calități și beneficii. În ciuda aparenței, hrișca nu este o cereală, ci o plantă ierboasă ale cărei semințe sunt comestibile. Se înrudește cu plante precum ștevia creață, rubarba sau măcrișul. Semințele de hrișcă întrunesc calitățile făinii integrale de grâu, dar sunt superioare acesteia în mai multe privințe. Nu conțin gluten, prezintă o cantitate redusă de glucide, însă cantități mari de lizină, aminoacid esențial, precum și fier, seleniu, calciu și antioxidanți. Din făina de hrișcă se pot face tăiței, clătite, prăjituri sau biscuiți, putând fi adăugată și în aluaturile pentru pâine specială. Aflați mai multe despre hrișcă pe artaalbă.ro. Ricardo Magni este un profesionist cu peste 20 de ani de experiență în domeniul cofetăriei, ciocolateriei și gelateriei, cunoscut în Italia, dar și peste hotare, coautor al cărții Reverse Fusion, apărută în 2016. Tarta pe care vă invităm să o preparați după rețeta lui Ricardo Magni este formată din 3 componente: aluat fraged brisé, umplutură cu praz, bacon și brânză, sos glazură.
Pentru realizarea bazelor de tartă aveți nevoie de o ramă microforată cu diametrul aferent tartei finale, necesară pentru formarea și coacerea tartei, și de o ramă inox având diametrul cu 4 cm mai mare decât cel al ramei microforate, necesară pentru decuparea discurilor de la baza tartei. Găsiți aceste accesorii la Cofetarul Isteț. Prepararea pas cu pas a acestei tarte delicioase pe artaalbă.ro. Doamnelor și domnilor, știrile ediției au fost preluate de pe site-ul Arta Albă, sursa de informare pentru brutari, patiseri, cofetari, ciocolatieri și gelatieri. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru, să aveți o săptămână plină de Arta Albă. Sunt Ana și ne revedem săptămâna viitoare la Baking News.